salut cu mare drag și mă bucur că pot să vă iau și astăzi cu mine în bucătărie. Sunt Abi și în ocazia aceasta am să vă arăt cum prepar eu una din cele mai vechi rețete de paste. Sunt așa de ușor de preparat, încât în 10 minute puteți pregăti o cină super. Rețeta de astăzi sunt pastele carbonara, nu este rețeta clasică, ci este propria mea interpretare a acestei rețete. Va fi carbonara cu bacon de curcan. Această rețetă mi-a fost solicitată de voi, cei care mă urmăriți pe Instagram și pe Facebook, ați văzut deja poze cu preparatul. Hai la treabă ca să terminăm repede! Pentru această rețetă folosim 160 g paste, 100 g bacon de curcan, 30 g parmezan, 2 gălbenușuri, 2 linguri ulei de măsline de bună calitate, sare și piper după gust și un cățel de usturoi opțional. În plus, parmezan și piper pentru ornat. Mai întâi amestecăm gălbenușurile cu parmezan și piper proaspăt măcinat, după care le lăsăm deoparte. Tăiem baconul de curcan în felii subțiri și îl lăsăm deoparte. Punem pastele la fiert în apă clocotită cu sare și le fierbem la foc mic cât timp scrie pe cutie. La mine a durat 10 minute. Cu lama unui cuțit zdrobim usturoiul, după care îl curățăm de coajă. Cât timp fierb pastele, încălzim uleiul de măsline într-o tigaie și gătim carnea pentru aproximativ 4-5 minute. Adăugăm și usturoiul și îl lăsăm împreună cu carnea pentru aproximativ 1 minut, cât să își lase aroma. Păstrăm aproximativ 2 polonice de apă de la paste, apoi putem scurge pastele de apă. Dacă vreți un sos mai cremos, opriți mai multă apă. Adăugăm pastele peste carne împreună cu apa oprită. Lăsăm pe foc cât să se îmbine aromele. Oprim focul și adăugăm amestecul de ou. Este foarte important să nu facem acest lucru pe foc, deoarece vom obține omletă în loc de sos. Condimentăm cu piper și amestecăm foarte bine. Yummy cum arată! Super! Servim cu parmezan proaspăt ras și piper de asemenea proaspăt ras. E totul gata! Tami, hai la masă! Yummy! Ce avem noi aici? Paste, carbonara. Hai să vedem cum au ieșit.
Cum e? Bun. Bun, bun? Foarte bun. Ok, mă bucur. Sper că veți încerca și voi această rețetă pentru că este foarte bună. Mami, mie îmi place cu mai mult parmesan. Mai pune puțin. Atât. Am zis mai mult. Atât că ai pus. Am pus prea mult. Cum este? Fiecare cu preferințele lui. Ați văzut cât de ușor se prepară. Sunt câțiva pași la care trebuie să fiți atenți și în felul acesta veți reuși să preparați o carbonara mai diferită, dar super gustoasă și arătoasă. Poftă bună și spor la treabă! Până data viitoare, nu uitați, mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. Era să uit! Dați un like dacă v-a Like. plăcut, distribuiți acest video prietenilor voștri și abonați-vă la acest canal. Iar până ne revedem, mulți pupici! La revedere! La revedere! Gata, acum pot să mănânc liniștită. Eu știu. Te filmează tati. Ați văzut deja pozele cu preparatul. Da. Stai un pic, du-te și ia din tigaie și vină încoace ca să putem să facem închiderea. Tami? Nu acolo! Tami, mami. Dai canapé peluș. Nu e calul.